Fostul președinte al României, Traian Băsescu, a criticat blocajul care a apărut între președinte și guvern și a declarat că România parcă este o navă în derivă. Toate instituțiile se bat cu toate instituțiile, iar blocajul de colaborare între președinție și guvern este extrem de dăunător și ține lucrurile blocate, pe de o parte în interior, iar în exterior vă pot asigura că se vede groaznic, a declarat Traian Băsescu. Fostul președinte al României a transmis președintelui Klaus Iohannis că putea să-i urmeze exemplu și să facă un protocol de coabitare cu PSD. Când un partid nu are reguli în bătălia lui pentru a acapara puterea, trebuie să faci un lucru simplu, să impui reguli, iar regulile puteau fi stabilite între președinte și premier. Avem o Constituție foarte largă, ușor interpretabilă, ca de altfel întreaga legislație ce derivă din Constituție în ceea ce privește relația președinte-guvern și fără un protocol nu merge și se vede acum, a mai spus fostul președinte al României. Traian Băsescu a exemplificat prin protocolul pe care l-a făcut cu Victor Ponta când nu a acordat mandatul de premier până nu a fost semnat protocolul. Liderul PMP s-a arătat surprins de opoziția slabă făcută de PNL și USR. La inițiativa PMP, care a propus partidelor de opoziție o moțiune de cenzură, acum nici liberalii, nici USR nu au voința politică să semneze pentru ca moțiunea de cenzură să fie depusă. Pesta porcine este o probă a nivelului uriaș de incompetență și nepăsarea guvernelor PSD. Este un motiv pentru care în orice țară s-ar depune o moțiune de cenzură, a declarat fostul președinte la Neptun. Traian Băsescu crede că există și alte motive pentru a încerca răsturnarea guvernului. Faptul că s-a făcut dispersarea cu gaze, apoi urmărirea pe străduțele din Piața Victoriei a fost un fel de lecție. Vă învățăm noi minte să mai veniți la manifestație. Pe toate străzile laterale i-au urmărit. S-a vrut să fie o lecție care o dă guvernul PSD celor care mai vor să vină la manifestații. Iată două motive, pesta porcină și mineriada organizată de stat în 10 august trebuiau sancționate printr-o moțiune de cenzură, a mai declarat fostul președinte al României. Fostul președinte al României a participat la școala de vară a tineretului PMP de la Neptun, care a început în 6 septembrie și se va încheia duminică 9 septembrie.